Salut! Pentru tutorialul cu primele două lecții recapitulative din Word, vom lucra cu newsletterul Jurnal de Pandemie al celor de la DOR, numărul de astăzi. L-am deschis deja într-un nou tab. Deschidem Word. Și înainte de a începe pașii propriu-ziși, ne aducem aminte de setările generale pe care trebuie să le facem per program, astfel încât ele să rămână valabile de fiecare dată când deschidem Word-ul. O să începem cu un blank document. O să salvăm titlul Word recapitulare. Vă readuc în atenție faptul că recapitularea este din lecțiile 1 și 2, din prima și a doua lecție, sau din primul și al doilea laborator. Ne-am să salvez fișierul pe desktop, pentru că am să-l șterg ulterior. Voi îl salvați în folderul discipline, în folderul informatică. Cu documentul nou creat, mergem la File, Options și să ne asigurăm imediat că dezactivăm verificatorul ortografic și verificatorul de punctuație în cazul în care nu avem instalat un dicționar în limba română. Dacă aveți instalat dicționar în limba engleză, puteți reveni la verificator, la corectorul ortografic și îl puteți activa din nou, pentru că atunci când compară propozițiile și fraze din limba engleză cu dicționarul din limba engleză este ok, când îl compară cu dicționarul din limba română o să apară tot textul subliniat. Opțiunile se găsesc în Proofing, în zona When Correcting Spelling and Grammar in Word. Ele, în mod normal, dacă nu am devenit deja, sunt bifate și le debifăm. Vor rămâne debifate și după ce vom reporni Word-ul. Cea de-a doua opțiune per program se referă la unitățile de măsură. Iarăși, dacă nu am intervenit, după instalare, unitățile de măsură sunt exprimate în inch, în sistem imperial, și trebuie să le schimbăm în centimetri, în sistemul european. Din secțiunea Display, Show Measurement in Units Of și schimbăm din inch în centimetri. Le dăm OK. Setările vor rămâne valabile și după deschiderea programului. Încă o observație ca metodă de lucru: pe interfața Ribbon, pe tabul principal, pe tabul Home, vom lucra foarte mult cu butonul de a arăta caracterele non-tipăribile, caracterele care nu ies la imprimare, dar care ne ajută să tehnoredactăm mai eficient documentul. Este un buton de tip comutator switch on-off. Îl putem lăsa pe on. Pasul 1 se referea, din ce mi-aduc aminte, la setarea dimensiunilor și marginilor foi de hârtie simulate de către Word, pentru că în primele lecții ne vom concentra pe documente cu caracter generalist, documente de tip Office sau documente în care vă puteți prezenta temele celorlalți profesori. Cea de-a doua opțiune se referă la cum ajungem la toate opțiunile referitoare la o anumită comandă sau anumite setări. Și o să lucrăm cu butonul din dreapta jos, de la fiecare secțiune, care se mai numește și Show All Options. Bun. Metoda în care am lucrat până acum și în care vom lucra în continuare este să preluăm text de pe site, text care există deja, și o să lucrăm cu Jurnal de Pandemie de astăzi, pentru tine și pentru ceilalți. Este un text care nu are autor trecut imediat sub titlu, va trebui să-l luăm din subsolul paginii web ca să creăm header-ul. Selectăm cu grijă textul, de la început până la ultimul semn de întrebare. O să-l copiem, o să folosesc shortcut-ul Ctrl-C. Și aici o să intervine o scurtă paranteză pentru cei care au versiuni de Office mai vechi și care nu au
la click dreapta la pointer, opțiunea Keep Text Only. Voi crea temporar un fișier de tip text pe care nici nu îl voi mai redenumi altfel, pe care îl voi deschide și în care îl voi da paste textului copiat. Urmând ca ulterior să selectez, Ctrl-A, să-l copiez de aici și să dau un Ctrl-V în documentul nostru Word. Repet, este opțional pentru cei cu versiuni mai vechi care nu au la, să dau un Ctrl-Z, care nu au la click de dreapta opțiunea Keep Text Only. După care închid fișierul pentru că nu mai trebuie. Ne asigurăm astfel că scăpăm de stilurile folosite pe site. Stiluri de așezare în pagini, de colorare și așa mai departe. De exemplu, în mod normal, pe site avem un alt tip de font, avem linkuri. Linkurile sunt colorate și noi o să avem un document doar text, pentru că asta ne interesează. O să luăm și autorii materialului, newsletterului, celor de la DOR. Să luăm toți contributorii, Oana Filip, Dan Ungureanu, Ctrl-C, nu mai fac un alt fișier temporar. Subtitlul, am să dau un singur Enter și să introduc un paragraf nou și să dau opțiunea Keep Text Only. Ne încurcă foarte mult paragrafele libere, așa încât să le ștergem. Paragrafele care nu au text sunt inutile. Le vom elimina dând click la începutul paragrafului care conține text și dând un singur backspace. Și facem asta pentru întregul document. Vom umbla apoi la setările din paragraph, all options. Vom vedea cum ajustăm, cum afișăm textul în fișierul Word pentru eventuala tipărire sau un eventual export în format PDF. Am un text de tip BuzzFeed cu prea multe bullet-uri, avem o leacă de șters. Bun, după ce l-am curățat cât de cât, mai dăm un save. Ctrl-S. Ctrl-Save-ul de data asta nu mai acționează ca primul save, care este echivalentul cu save as, pentru că am ales locul în care se găsește fișierul, la mine se găsește pe desktop. Trecem la prima lecție, care se referă la setările de pagină. Găsim în Layout, Page Setup, intrăm la All Options. Aici am convenit asupra unor măsuri curente, 2-5 margini stânga-dreapta. Margini se referă la spațiul între marginea foii de hârtie și coloana de text. Orientarea de tip Portrait, firește. Trecem la secțiunea Paper, formatul românesc este A4, în letter, ca cel american. Iar la Layout intervenim să modificăm un 27 cm spațiul alocat header-ului și footer-ului dacă nu este deja stabilit așa. La mine este, deci îl las as is pentru că e în regulă. Dau OK. S-a schimbat foarte puțin, nu știu dacă este vizibil. Formatul A4 este puțin mai îngust. Mai acționez un Ctrl-Save. După asta ne ocupăm de header. Header documentului o să apară puțin grayed out în timp ce lucrăm în Word, dar la tipărire apare ca text obișnuit. Selectez titlul. Vreau să creez un header care conține titlul și autorii pe un singur rând în zona de header. Zona de header se intră cu dublu click. Observați și tabul Design. Este un tab interactiv. El apare numai când sunt un anumit document selectat.
și am să dau Ctrl V titlului copiat anterior. Din păcate am copiat și semnul de paragraf, care mi-a introdus un paragraf gol pe rândul 2, o să șterg cu backspace. Și pentru că nu am învățat încă să lucrăm pe coloane, o să dăm 3 spații, apăsăm 3 ori tasta space, revenim în zona de text, copiem și autorii, revenim în zona de header, mutăm pointerul la sfârșit, prompterul la sfârșit și dăm Ctrl V din nou, iarăși am selectat destul de neglijent și atunci am să șterg cu backspace rândul gol suplimentar din header. De regulă, la primele lecții mi-am amintesc că am formatat asta cu debutam home. Putem să intrăm spre readucerea aminte la font all options, însă nu vom apela la tipuri de opțiuni suplimentare, așa încât nu e nevoie. Avem shortcut-urile pe interfața Ribbon în secțiunea Home. O să facem textul Arial de 10. Enter după setări, iar titlul articolului formatat italic. Repet, pentru că nu am învățat să lucrăm cu coloane, o să împingem cu tasta Space autorii să fie aliniați în partea, astfel încât textul să fie aliniat în partea din dreapta, până când Dan Ungureanu o să cadă pe rândul al doilea și atunci dăm backspace. Revenim la tabul Design ca să ne ocupăm de subsolul paginii. O să folosim Go to Footer. Și aici o să inserăm numărul paginii într-un stil predefinit în Word. Page number, bottom of page. Preferința mea este pentru numărul paginii aliniat central. O să selectez și litera și o să formatez din tabul Home tot Arial 10, ca și textul formatat din header. Ok. Acum avem text pe două pagini, putem observa că numerotarea se produce automat și se respectă și formatarea. Dacă selectăm textul Arial 10, ieșim din zona de header. Ok. Și ne asigurăm că mai salvăm o dată dacă rămânem fără baterie, se oprește curentul electric dacă lucrăm la desktop sau la laptop care nu are o baterie foarte bună. La pasul următor trecem la setările referitoare la paragrafe. O să eliminăm rândul cu autori, pentru că apar deja în header. Păstrăm titlul, pentru că îl vom formata diferit. Îl lăsăm pentru la urmă lucru cu mărimea fontului pentru titlu. Selectăm întregul text. Pe tabul Home, paragraf, lucrăm cu All Options. Setările referitoare la paragraf se referă la liniere, în cazul de față left. Nu am învățat ce înseamnă body text, trecem peste. Setările referitoare la indentare sunt exprimate în centimetri de spațiere pe orizontală, adică cât împingem textul din dreapta sau din stânga. Nu facem nimic deosebit sau nu am făcut nimic deosebit la primele două lecții, așa încât lăsăm 0 și o să folosim doar alineatul care se găsește în secțiunea Special, First Line, un singur centimetru cred că e suficient. Setările referitoare la spacing se referă la distanța dintre, sau spațierea dintre paragrafe. De obicei se lucrează cu o singură setare, cu space after. O să folosesc 6 puncte tipografice. Vă reamintesc că dacă folosim space before și space after, atunci când două paragrafe se întâlnesc, cele două valori se acumulează. Iar line spacing se referă la distanța dintre liniile de text în cadrul același paragraf. Avem un standard academico-științific la 1 rând și jumătate. Noi o să folosim multiple la 1.2 să fim puțin mai șmecheri. Și deși am vorbit la curs despre controlul văduvelor și al orfanelor, adică acea porțiune de text sau acel rând de text lăsat singur la începutul sau la sfârșitul unei pagini, să fie bifat widow and orphan control, cred că este bifat by default. Ok. În continuare o să mărim textul titlului
Și o să spațiem și puțin și de zona de header, o să dăm click la începutul său, un enter. Vă reamintesc că dimensiunea rândului gol de text este calculată la dimensiunea textului formatat deja. By the way, o să dau undo pentru că n-am selectat fontul. O să folosim tot din standardul academic Times New Roman. Deci selectăm tot textul, Ctrl A și schimbăm în Times New Roman de 12. M-a scăpat un paragraf gol aici, să șterg. Și o să intru din nou cu aliniat. Format paragraf. First line de 1. Pentru a formata paragrafe, pentru a ajunge la toate opțiunile de formatare a paragrafelor, nu este nevoie să îl selectăm. Este suficient să fim cu mouse-ul în cadrul textului care este conținut de paragraful respectiv. Acum ne ocupăm de text. O să creăm un rând gol la început, între titlu și header, și două rânduri goale între titlu și body text. Și o să alegem un Times New Roman de 18 bold sau 16 bold. Aliniere center. Și pentru că rândul de text a fost considerat și paragraf și s-a aplicat alineatul, o să dăm click dreapta sau paragraph all options și o să selectăm fără aliniat ca textul titlu să fie aliniat perfect în pagină. Ctrl Save din nou. Bun. La lecția a doua de Word am învățat litera îngropată, cum se numește în design, sau litera tip vinietă, și inserarea unei ilustrații sau unei imagini, unei fotografii, pentru a ne ocupa de relația textului cu imaginea. Deci se numește text wrapping. Articolul nu are poză, așa că revenim la newsletter să salvăm una. Eventual una care să se potrivească și cu titlul primului material pe care l-am folosit pentru tine și ceilalți. Este un text care reflectă solidaritatea. O să alegem poza asta. O putem salva din Chrome direct, Save Images. O să salvez tot pe desktop, voi salvați un folder în care lucrați. Și o să încercăm să introducem litera îngropată la începutul articolului, la începutul body textului, acolo unde se folosește de fapt, iar poza pe al doilea paragraf. O să facem și mai mică să vedem cum se alinează cu textul. Pentru litera îngropată e nevoie să scăpăm de alineatul aplicat primului paragraf și atunci dăm click la începutul său, fie backspace, fie paragraful options și alegem none la special. Vom introduce, cred, poza în al doilea paragraf. O să scăpăm și aici de aliniat, paragraful options, first line, special none, scăpăm de first line sau din nou backspace. Ok. Click la începutul primului rând. Litera îngropată se găsește în tabul Insert, Drop Cap. Mergem direct la Drop Cap Options ca să putem lucra cu toate opțiunile. Alege tipul Dropped, cel care împinge anumite rânduri de text în partea din dreapta, nu modelul celălalt care scoate litera în afara coloanei de text. O să lăsăm deocamdată Times New Roman, tipul de font al literei, numărul de rânduri pe care cade, 3, ok, distanța pe text deocamdată cât că e prea mică, o să vedem cum arată după ce inserăm, ok. E destul de împinsă în text, putem să verificăm cam cum ar apărea la imprimare sau după export, debifând semnul de paragraf, bifăm înapoi.
Dăm click în dreptul literei, selectăm din nou și mergem iar așa, insert, drop cap, all options și o să spațiem cu 0,1 cm. Suficient. Vedeți că apare un element de ligatură acolo care este un semn non-tipăribil pentru literă îngropată, drop cap. Merge. Dăm on. Și ne ocupăm de imagine acum. Dăm click la începutul celui de-al doilea paragraf, insert, pictures. Să aleg locul, să navighez cu Windows Explorer pe desktop, acolo mi-am salvat poza, voi navigați în folderul unde ați salvat voi imaginea. Mă duc exact așa cum este. Aveți ca temă de studiat voi toate opțiunile din meniu interactiv care apare iarăși atunci când lucrăm cu un obiect special. Deci avem până acum două tipuri de meniuri dinamice sau contextuale care apar doar pe un anumit obiect. Avem cel de header și footer și cel pentru imagine. La imagine, la Word 2 ne-am ocupat doar de relația ilustrației sau fotografiei cu textul. În momentul în care inserăm este tratată ca o literă de text. Se numește inline with text. De aceea împinge. Este ca și cum ar fi o literă mai mare. De aceea avem primul paragraf, litera mai mare, a.k.a. imaginea, și continuarea paragrafului pe care am inserat, imaginea. O să selectăm poza, cu grijă să nu o mișcăm, o să dăm click dreapta, size and position și ne ocupăm de text wrapping. Ușor de dedus la ce se referă opțiunile, mai ales că avem pe lângă numele tipului de relaționare cu textul și un preview. Noi o să lucrăm cu square 0,3. Ok, așa. Și o să vorbim puțin despre dimensiune, dacă nu arată bine după ok, revenim la meniul. Este ok pentru că nu apar văduve sau orfani sub imagine. Dacă n-ar fi fost ok, de exemplu, vrem să facem puțin mai mică sau puțin mai mare, iarăși click dreapta, Size and Positions, cu observația că în versiunile mai vechi de Office este posibil ca meniul size să fie separat sau modul de a ajunge la opțiunile de size să fie separate de cel text wrapping. La size întotdeauna să vă asigurați că aveți bifat loc aspect ratio, blocarea dimensiunilor sau raportul dintre dimensiuni, raportul dintre înălțime și lățime, pentru că dacă o să trageți inclusiv cu mouse-ul pentru a o redimensiona manual, puteți să schimbați proporționalitatea și atunci fețele oamenilor să devină ca în desen animat Oblio. Putem să încercăm să o facem mai mare, fie procentual, fie dacă o să aveți cerințe explicite în mărimi absolute. Sau pur și simplu putem trage cu mouse-ul de regulă pe diagonala din jos, dacă ea este aliniată acum în stânga. O dau cancel aici, vedem cu mouse-ul. Mai mare. Prea mică. Nici nu mai contează, nu mai țin minte dimensiunile inițiale. Și în cazul ăsta pot să dau reset. 451 cm înălțime, 6,78 lățime. Ok, deci am făcut-o mai mică. O să lăsăm așa pentru că este în regulă. Dacă pare că nu se alinează perfect cu un anumit rând de text, o putem selecta și atunci când este tipul de relaționare sau tipul de text wrapping tight sau square, o putem muta cu grijă tastele săgeți, cursoarele. Să mișc puțin mai în jos, cu grijă să nu împing textul al doilea. Merge. Pentru primele două lecții arată în regulă. Control Save. O să măresc puțin titlul. Să dăm
Times New Roman 18, pentru că avem și loc. Încă un save de control final și cam asta e treaba. Punem fișierul fie pe STX, mergem să-l listăm, fie îl transformăm în PDF dacă avem o versiune de Word mai nouă. File, Export, Create PDF XPS File, o să creez un PDF, o să salvez tot pe desktop, observați să păstrează titlul, o să dau Publish. Iar PDF-ul se va deschide cu programul asociat de către sistemul de operare. Da, nu cred că este problemă cu asta, întrucât se deschide și în browser, dacă nu aveți Acrobat Reader sau alt program care citește PDF-uri. Aceasta a fost lecția recapitulativă din primele două laboratoare, Word 1 și Word 2. Și după ce mai prind și eu curaj și mai fac atâtea gafe, să apară tutorial cu Word 3, cu laboratorul al treilea. Mulțumesc că aveți grijă de voi. V-am pupat virtual.